CFR Cluj este noua campioană a României. CFR Cluj câștigă titlul de campioană după un meci. CFR-ul, după 17 ani, scoate titlul din capitală. Urmează o seară fantastică aici la Cluj. CFR Cluj este noua campioană a României. Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Din Groia în toată țara i s-a dus vorba și fala, i s-a dus vorba și fala. Spaima adversarului, trupa CFR-ului, trupa CFR-ului. Ne susținem jucătorii în drumul către victorii, în drumul către victorii. Trup și suflet lângă ei, să lupte ca niște lei, să lupte ca niște lei. Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Dau viața pe teren și de nimeni nu se tem, și de nimeni nu se tem. Dau totul de la început până în ultimul minut, până în ultimul minut. Nu mai umblați la butoane, că niciun efect nu are, că niciun efect nu are. Ați rămas cu butonatul, noi am luat campionatul, noi am luat campionatul. Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Pascani este patron, CFR-iști-s campioni, CFR-iști-s campioni. Vă spunem să țineți minte, Mureșan e președinte, Mureșan e președinte. Cu Andone antrenor, noi am ajuns campioni, noi am ajuns campioni. Pe Andone tot să-l pupe, că mergem direct în grupe, că mergem direct în grupe. Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Eugen Trică e capitan de echipă, e capitan de echipă. Și în poartă capul Poiu, este Eduard Stăncioiu, este Eduard Stăncioiu. Au zăpăcit adversarii Semedo și Fabiani, Semedo și Fabiani. Le tremură pantalonii când intră Cadu și Toni, când intră Cadu și Toni. Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Avem doi bombardieri, Ruiz și Dubarbier, Ruiz și Dubarbier. Îi avem și pe Panin, Julio Didi Dosin, Julio Didi Dosin. Și mai sunt și Mureșan, Anca și cu Minteoan, Anca și cu Minteoan. Și dușmanii praf se fac,
Santos Ciprian de A, Santos Ciprian de A. Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR? Cine-i faima Clujului, mândria Ardealului? Cine e echipa CFR?